Azi îți arăt cum să-ți citești scaunul. Consistența, forma, culoarea, mirosul, frecvența și mai ales când să nu mai aștepți și să mergi la medic. Fiindcă episodul de astăzi este despre mase fecale. Atunci când erau copiii mici, eu tare mă bucuram când aveau scaun în toată ziua și era o bucurie pentru mine. Dar noi maturi, nu știu de ce, ne uităm la piele, la unghi, la păr, dar la ce facem acolo în toaletă, mai puțin. Acum eu aș vrea ca noi să ne întoarcem și să descifrăm semnele din toaletă, fiindcă ne spune foarte multe masele fecale despre cum funcționează tractul gastrointestinal. Aici, atenție! Dacă aveți unul din aceste semne, nu ne tratăm singuri acasă sau căutăm soluții pe internet. Sângele roșu în scaun este un semn de alarmă. Scaunul negru ca smoala, lipicios, e un semn să te adresezi la medic. Febra, care este însoțită cu frisoane și diaree, la fel mergem urgent la medic, durerile puternice abdominale și slăbirea inexplicabilă. Sunt semne care cer urgent să te adresezi la un medic. Ce înseamnă un scaun normal? Asta înseamnă că noi ne așezăm pe oală și facem totul fără durere, fără efort mare, fără a sta mult pe toaletă și fără senzații că încă nu s-a terminat. Deci, defecația trebuie să fie o plăcere. Ideal ar trebui să stăm pe toaletă 3, maxim 7 minute. Dacă stăm mai mult de 15-20 de minute, de multe ori asta nu este despre intestin și acolo nu este o problemă intestinală. E vorba despre telefon. Creierul uită că trebuie să plece de pe toaletă și face scroll. O altă cauză poate fi poziția greșită și aici trebuie să avem șoldurile mai jos și genunchii ridicați mai sus. Și o altă cauză poate fi că noi tot amânăm, suntem foarte ocupați și amânăm semnalul primar și amânăm undeva după masă încolo și asta tot poate duce la faptul că noi stăm mai mult pe toaletă decât ar trebui să stăm. Toți gastroenterologii din lume folosesc scara Bristol, care are 7 tipuri, de la 1 până la 7. Scaunul care se consideră normal este 3 și 4 și el arată cam în așa fel. Tipul 3 este sub formă de cârnaț, poate avea niște fisuri la suprafață, poate avea, dar este moale și ușor de eliminat. Tipul 4 este netted și de multe ori este considerat ca un șarpe. Moale, netted și sub forma unui șarpe. Dacă ești între aceste tipuri 3 și 4, de obicei aceste tipuri de mase fecale este considerat normal. Înseamnă că noi avem un tranzit bun, hidratare rezonabilă, fibre decente în alimentație și un peristaltism bun. Dar ce facem noi cu tipul 1 și 2? Tipul 1 și 2 de obicei este considerat că avem constipație. Tipul 1 sunt biluțele tari. Iată, în așa formă, sunt niște biluțe tari, sub formă de, clienții așa își spun, fac niște biluțe perfecte de oiță. A doilea tip, tot aceste biluțe, doar că ele sunt lipite. O leacă am făcut mai, iată așa niște, sunt sigur le cunoașteți. Sunt biluțe tot tari, dar deja se lipesc între ele. Se formează ca un cârnăcior grundjos. Așa. Și asta ne sugerează că noi avem constipație. Așa mase fecale formăm atunci când avem puțină fibră, puțină apă, puțină mișcare și în unele cazuri când avem stres. Sau suntem foarte grăbiți, amânăm mersul la toaletă. Poate fi în cazurile când schimbăm rutina. De exemplu, în călătorii putem avea astfel de cazuri când facem constipație. Unele medicamente și suplimente, cum este, de exemplu, suplimentele de fier, pot provoca constipațiile, dar odată ce înlăturăm acest factor, constipația dispare. În hipotiroidism, practic, toate procesele biochimice încetinesc, respectiv încetinește și peristaltica intestinului, ceea ce duce la constipație.
Ce să facem ca să revenim la un scaun normal, adică la tipul 3 și 4? De la 1, 2 să ajungem la 3 și 4. Logic, să aducem fibră în alimentație, să avem apă atât de cât avem noi nevoie, astfel încât el să nu mai scoată de aici apa, fiindcă în intestinul gros de acolo se scot toate mineralele, vitamine, inclusiv și apa. Să avem mișcare, să nu amânăm mersul la toaletă și poziția bună, genunchii mai sus și șoldurile mai jos. După scara Bristol, tipul 5 și 7 este scaunul moale sau diaree. Ce înseamnă de fapt? Diaree nu înseamnă doar de mai multe ori. Diaree înseamnă prea moale. Tipul 5, bucățile sunt moi cu margini clare. Tipul 6, bucăți moi, sfărâmate cu aspect păstos. Tipul 6 ar fi ca o fel de cășuță. Terci, cășuță. Tipul 7 e deshidratare totală, practic acolo este ca apa. Cea mai gravă este tipul 7, că anume aici este o deshidratare cu intoxicația întregului organism. Și aici trebuie investigație urgentă a unui specialist în domeniu. Ori oprim, ori vedem care este cauza. După un tratament cu antibiotice, se modifică flora bacteriană, respectiv se modifică și consistența scaunului. În cazul sindromului de colon iritabil, uneori după bolile inflamatorii intestinale, și aici trebuie investigație, bolile inflamatorii intestinale, trebuie investigat pacientul, mai ales dacă este vorba de o diaree și cu vomă, e o deshidratare totală și grav. Regulă, dacă diarea persistă sau revine mai des, plus la toate mai apare sângerări sau febră, deci asta nu se tratează de sine stătător, ci mergem la specialistul în domeniu. Culoarea masei fecale, cum ar trebui să fie culoarea normală? Culoarea normală variază de la maro deschis la maro închis. Aici dependență de alimentația și de tranzitul intestinal. Roșu aprins poate fi atunci când noi avem hemoroizi. Dacă la suprafață e sânge sau roșu și este urmat de dureri, e vorba de hemoroizi sau fisuri, adică sângerările sunt la nivel inferior, adică jos. Dacă noi avem culoarea negru, poate fi semnal de sângerare de la nivel superior și aici trebuie investigație de exclus unele patologii și cât mai devreme, cu atât mai bine. Când este foarte deschis, asta înseamnă că noi nu avem pigmenți biliari. Culoarea maselor fecale o formează stercobilina. Adică stercobilina este un metabolit al pigmenților biliari. Vezica biliară elimină bila, iar în intestinul gros, sub influența florii intestinale, bilirubina se transformă în stercobilină. Și stercobilina dă culoarea maselor fecale. Și dacă noi nu avem, adică culoarea este incoloră, în culori dau un fel de lut albicios, atunci înseamnă că noi avem o patologie la nivel de vezica biliară, ficat, și aici trebuie investigație alături de medicul specialist. Culoarea verde poate fi provocată de multă verdeață în alimentație sau unele suplimente. De obicei, dacă avem așa cazuri, excludem alimentul sau suplimentul și a doua zi primim o formă naturală sau o culoare naturală a maselor fecale. Atenție la falsuri. Da, fierul, de exemplu, poate închide masele fecale, adică le face un pic mai întunecate, dar și unele produse alimentare, cum este, de exemplu, sfecla roșie, poate întuneca masele fecale. Scoatem fierul sau scoatem produsul alimentar și iarăși primim o culoare normală a maselor fecale. Aici trebuie, prin metoda excluderii, să înțelegem, e patologic sau nu. Se lipește sau nu se lipește? Hai să vă zic că dacă se lipește, asta nu e bine. Înseamnă că noi avem, ori am consumat prea mult grăsime și nu avem cu ce să prelucrăm atâta grăsime, ori noi am mâncat destulă grăsime atât de cât noi avem nevoie, dar rezervele pe care le avem noi nu putem digera aceste grăsimi. Așa că e ca și cum am avea pe farfurie grăsimi și când spălăm doar cu apă, grăsimea aia nu se spală.
dar punem o picătură de detergent și putem spăla farfuria foarte ușor. Exact așa avem nevoie de bilă pentru a digera aceste grăsimi. Dacă masele fecale se lipesc de toaletă, asta înseamnă că ai probleme cu bila. Ce trebuie de făcut? Aici trebuie de lucrat cu eliminarea vezicii biliare. Bila o să fie eliminată doar numai dacă noi vom mânca proteină și grăsime. Ajunge în stomac proteina și grăsimea și îi dă semnal bilei că tu o să ai de lucru acuși. Pregătește-te că trebuie să te elimini. Dacă noi o să mâncăm dimineața, eu de ce spun că noi avem nevoie de mic dejun? Dar nu mic dejun de ăsta cu croissant, cu cafea. Fiindcă acolo nu-s grăsimi. Noi avem nevoie de grăsimi dimineața, fiindcă toată noaptea ficatul a lucrat și a eliminat bila în vezica biliară. Acum dimineața, noi scoatem bila de acolo. Dacă noi mulți ani la rând o să mâncăm, dimineața se sedimentează și se face un fel, întâi se face nisip, săruri și după care se face pietre la vezica biliară. Și asta e o consecință la ce că noi pur și simplu nu vreau să mănânc dimineața. Mirosul. Da, ce miros aici? Mirosul el nu trebuie să fie înțepător. Mirosul nu trebuie să-ți provoace că vrei să deschizi fereastra sau să nu poți să intri din urma la unei doamne. Asta e un semn că nu fermentăm proteina. Ori am mâncat prea mult, ori nu avem fermenți ca să fermentăm proteina. Mirosul extrem de înțepător și persistent poate apărea în infecții digestive, disbioză, după tratamentul cu antibiotice, malabsorpție, în majoritatea cazurilor e vorba de malabsorpție, și în unele intoleranțe alimentare. De obicei, pacienții cunosc că au intoleranțe alimentare și recunosc ce au mâncat. Așadar, când vrei să înțelegi dacă intestinul și tractul gastrointestinal este bine, nu te uiți doar numai la frecvență, adică o dată în zi sau niciodată. Ne uităm complex, ne uităm la scala Bristol și țintim la tipul 3 și 4. Efortul și dacă este cu durere, culoarea, se lipește sau nu de vas, e mirositor sau nu, ce să facem noi pentru un tranzit mai bun? Prieteni, nimic nou sub soare. Fibre zilnic, care crește tranzitul intestinal, apă suficientă, mișcare, măcar mers 30-40 de minute zilnic, să avem o rutină a meselor, 3 mese pe zi la aceeași oră. Mestecăm încet, nu ne grăbim și nu amânăm chemarea la toaletă. Scrie-mi în comentarii, ești mai des la 1 sau 2 sau mai des la 5 și 7. Și eu fac un video separat pe problema în cauză.